Bună dimineața, România! Bună dimineața tuturor și bine v-am găsit la un tutorial despre cum să vă instalați Technic Pack. Technic Launcher, de fapt. Deci tot ce este foarte simplu. Aveți launcherul în descriere. Sper că să reușesc să-l pun eu în descriere la timp. Technic Launcher-ul. Acesta este. O să încerc să-l pun pe Mediafire. Să vedem cum este. Să mi șteargă cineva. Dacă va fi șters, să mai meargă link-ul peste câteva luni. Uitați. Data de astăzi este 11/8. Deci nu cred că o săptămână, două măcar să țină. Ca să vă puteți lua și voi. Dacă nu o să mai meargă, atunci dacă nu-ți mai meargă linkul de Mediafire, atunci o să repostez. Nu mă las eu. Nu, gata, sări peste acest subiect. Astăzi vreau să vă arăt cum să vă instalați un modpack, cum să jucați pe un modpack, cum să... Mamă mea, asta e treaba voastră. Întâi și întâi, dacă vreți să vă accesați fișierul .tehnic, să nu ștergeți pe la cu .minecraft, că n-are nicio legătură. Deci să știți. Intrați în Shift 5, app data Shift 5. Adică Shift 5 simultan. În același timp. Ca să faceți semnul la sută. Roaming. .tehnic. Modpack-uri. Aici le aveți pe toate. Bine, unele, de exemplu astea top, nu sunt ale tehnicului. Aici aveți logurile. Astea versiunile de Minecraft instalate. Astea avatare, bla bla. Uitați, asta chiar este o imagine drăguță. Cu Steve. Cu drăguțul nostru Steve. Steve Urca. Deci, setările le aveți aici. Eu am Java pe 32 de biți. Voi, normal, dacă l-aveți mai mult pe 64 de biți, cred că să aveți o listă lungă. Eu să țin pe 1 giga, pentru că folosește cam toate modpack-urile folosesc 1 giga. Aveți grijă că să nu vă speriați, la început folosește un modpack foarte, foarte mult. Adică până se obișnuiește cu lumea, până modpack-ul se descarcă, pentru cei care aveți net mai slab, deci pare rău. Da, hai să vă arăt, de exemplu, nu Attack of the B-Team. Aveți grijă că, de exemplu, modpack-urile mari, Attack of the B-Team, de exemplu, Big Dig, Diamond Dimension, Techify, se carcă ceva mai greu. Așa că eu o să intru pe Macrovolts, nici nu l-am descărcat, uitați. Base Mods, Volts, n-am intrat în viața mea pe acest modpack, să fiu sincer. Este pentru 1.5. Deci puteți să observați și voi. Vedeți și voi. Galactic Craft. Aveți foarte multe moduri de a alege. De a juca. Sau chiar puteți să vă instalați și modpack-urile voastre. Puteți să mai modificați în modpack, vă duceți în .tehnic, mai ștergeți din moduri, mai puneți în moduri, dar aveți grijă că dacă ștergeți un mod, s-ar putea să dați tot modpack-ul peste cap. Că unele moduri, de exemplu, sunt ca 4 furnici. Dacă moară o furnică, nu mai știe ce să facă grupul acela. Dacă moare tatăl lor, nu mai știe ce să facă, nu mai știu ăla ce să facă. Așa că
Uitați-vă la un specialist în modpack-uri. Dați-vă, găsiți pe cineva. Există oameni mai buni care se descurcă în modpack-uri, de exemplu, și eu am vrut să-mi creez modpack-ul meu. Sincer, am vrut să-l creez. Doar că unele moduri nu se înțelegeau bine. Adică nu se pupa apa și uleiul. Ați înțeles? Acest modpack modpack, aoleo, a treia încercare de filmare, crease mai bine. Cer mii de scuze. După cum puteți vedea, să las un pic să vedeți cum se instalează. Să intrăm și în el. Uitați. Deci, să vedeți că fac ceva. Cu asta filmez, Camtasia Recorder 8. Filmeze 6 minute. Deci și ceva. Captură, video tools, help. Chiar recomand. Subscribe mi YouTube. Uitați, poți să te pe canalul lor de YouTube. Bine, acum cred că ăsta e site-ul lor, nu cred că mai au nevoie de YouTube. Acesta este pentru 3. Doamne, s-a pornit. Acesta este pentru 2.0.4, versiunea pe care o aveți și voi. Doar că uitați, aici vă duceți la modpack-uri, browse modpack. Și de exemplu, haideți la The Crafting Dead. Bine, mie nu prea îmi place acest modpack. Uitați, microvolt. Bonus chest. Nu faceți și voi nume. New World. Wow, câți oameni. Uitați, zice, sunt și oameni cu microfon. Îmi pare rău, dar este 11 jumătate, acum am ascultat acum vreo 2 minute. Bisnode, de ce se postat? De către cei de la Bisnode. E o firmă foarte bună de hosting. Aoleu. Wow. Vreau să vă arăt și vouă cum este o lume în microvolts. N-am intrat niciodată. Deci o să fie o surpriză și pentru mine. Wow! După cum puteți vedea, pe versiune mai nouă a reușit să-mi dea skin-ul. Și nu era asta skin-ul meu. Uitați, Galacticraft. Asta nu era skin-ul meu, primul rând. Un rău meetingot. Un slime embicin. O seringă. Un laser focus. Un uranium. What the fuck? Gata, nu mai țin uranium. Mi-a venit mie ideea să țin heliu, uranium. Oh, de Dieu, tot uranium. Stream. Am realist modpack-ul ăsta. Bun, băi și fete, cam asta am vrut să vă arăt astăzi. Dar înainte să termin, vă arăt cum să vă instalați un modpack. Add new modpack. Aici, vă duceți aici. Copii. Și de aici îi dați CTRL. Tac. CTRL V. Add modpack. Nu search folder, nu paste. Add modpack. The Crafting Dead. Acum trebuie doar să-i dați play. Nu uitați, întâi puneți parola și apoi user și apoi parola. Și cam atât a fost lume. Bună seara, România. Bună seara tuturor. Pe data viitoare la următorul tutorial.